Majoritatea oamenilor știu cam cât produce sistemul lor fotovoltaic într-o zi însorită, dar dacă vrei să folosești eficient toată această energie, trebuie să știi cum este distribuită pe parcursul unei zile. Dacă ne-am uitat la graficul producției zilnice, am vedea că producția de energie nu este deloc uniformă. Urmează o formă de clopot. Începe lent dimineața, atinge vârful la prânz și scade treptat spre seară. În România, într-o zi de vară senină, producția crește treptat pe parcursul zilei. Dimineața, sistemul pornește lent, la aproximativ 10 până la 20% din capacitate. Energia generată este suficientă pentru consumatori mici, cum ar fi aparatul de cafea, laptopul și iluminatul casei. Pe măsură ce soarele urcă pe cer, producția crește gradual, ajungând la 40 până la 60% din capacitate. Poți începe să folosești și consumatori mai mari, precum mașina de spălat sau cuptorul cu microunde, dar încă nu a ajuns la potențial maxim. Abia în jurul prânzului, sistemul ajunge să producă energie aproape de capacitatea maximă. Acesta este momentul în care ai cea mai multă energie disponibilă. Este o fereastră scurtă de aproximativ 2 ore, în care poți folosi consumatori mari, cum ar fi aer condiționat, plite electrice, boilere sau poți încărca chiar mașina electrică. Cu toate acestea, este foarte posibil să nu reușești să consumi toată energia produsă în acel moment. În realitate, este greu să sincronizezi consumul cu producția, iar energia nefolosită, dacă nu ai unde să o stochezi, se pierde. Aici intervine bateria, care te ajută să păstrezi energia produsă atunci când nu o poți consuma și să o folosești mai târziu, seara sau dimineața următoare, când producția este mult mai mică. Curba de producție este aceeași pentru toate sistemele fotovoltaice. Diferența o face capacitatea sistemului fotovoltaic. Un sistem de 5 kW sau unul de 10 kW au aceeași formă a curbei de producție, dar cantitatea de energie produsă diferă, după cum se vede în acest grafic. În concluzie, nu este suficient să știi cât produce sistemul tău într-o zi însorită. Este esențial să înțelegi când produce și cum poți adapta consumul la această curbă zilnică. Dacă vrei să înțelegi mai bine cum funcționează sistemele fotovoltaice, te invit să te abonezi pentru clipurile viitoare.